Salut, am revenit cu un nou videoclip. Este vorba de Subway Surfer. Mapa este în Rio. Ceva despre joc. Acest joc este făcut de la cei de la Kilo. Face furor cam de vreo 3 ani pe telefoanele cu Android, pentru că jucătorii... Mă scuzați. Pentru că jucătorii experimentați și cei neexperimentați adoră grafica. Are o grafică bună, extrem de bună. Se mișcă bine, în caz contrar. Dacă nu se mișcă, înseamnă că telefonul nu poate suporta anumite jocuri, aplicații, etc. Ce e vorba în joc? Ideea e să fugi de un polițist și să aduni toți bănuții, sau cât puteți. Jocul vine mereu la fiecare săptămână cu un upgrade, cu noi mapi și cu noi iteme. Bănuții se fac foarte ușor. Dacă doriți să-i luați pe toți, vă recomand să cumpărați magnet și skateboard, deoarece la ciocnirea cu trenul, skateboardul vă va ajuta și vă va ține în viață. De exemplu, gen așa, ați lovit trenul, dumneavoastră încă sunteți în viață, nu aveți probleme, nimic. Uitați și magnetul, uitați hoverboard, foarte frumos acest item, pentru că sus sunt cei mai mulți băneți. Sus în dreapta aveți un top în care puteți vedea, sistematic vorbind, punctajul dumneavoastră față de prietenii voștri de pe Facebook și pe ce loc vă aflați. Când ați terminat o misiune, primiți diferite chestii, chei, skateboard-uri, câteva iteme care se pot achiziționa și din store. Grafica e esențială, merge foarte bine. V-am spus, depinde de telefon, nu e vina celor de la Kilo. Sunt și telefoanele de bine, procesoarele sunt nemai compatibile pentru aceste jocuri. De ce spun asta? Pentru că am trăit-o pe propria experiență. Am avut un telefon de la cei de la Carbon și mergea cam în bug. Adică se bloca, apărea tot felul de chestii, de nebuneli din acelea care îți poate strica jocul. Astea sunt... E haios răucățelul ăla. Vă mulțumesc atât pentru astăzi, nu uitați să vă abonați la canalul meu și să dați like paginii.